Salutare toată lumea, azi sunt foarte obosit, nu pot, cam cât pot să fac piano twist, că e 9 noapte, e 9:30, am spune, da, hai ce obosit, amețit, hai să ne jucăm, să începem jocul. Dacă n-ați auzit, mai zic încă o dată. Salutare toată lumea, îs obosit. Auziți, îs obosit. La 9:30, mamă, deci până la 9:30 de oră, m-am învârtit, m-am amețit, mama, am obosit. Și acum cred că ați auzit mai clar să începem episodul. Tata m-a jucat. Cred că merge un pic mai rapid. De aia l-am cumpărat și cu diamant. Am luat 41 de ani. Merge rapid, bă. Intru mai în jos. Așa-i pe așa. Așa-i pe mă joc. Mamă, ce merge încet. Oh. Păi așa pot. Cred că nu o să vadă că merge încet, dar eu văd că merge încet. Mamma mia. Serios? Merge încet. Știu că filmez cu ceva slab, dar tot e bine.
filmez și eu ceva. Nu e clar. Și frate mie, în part că s-a obosit, el nu e obosit, cred că e obosit un pic. O țire. Capul meu și-mi bate inima. Inima, pa, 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 pa. Stai să mă uit cât a fost 6 puțin. Nii, bă, Paul, aproape faci 1000. Bine, și... Mamă. No, deja am primit o coroană. Știi cât am? 839, acum 40, 860, 70. Acum am 908. Wow, mamă, fac. Cât fac? Bă, am făcut 1000! Oh my god! Nu cred așa ceva. Oh my god! Oh my! Bă, am 2 coroane. Poate faci 3. Bine, mă, ce se întâmplă dacă faci 3? Nu știu. Cred că imediat fac 3 coroane. Oh my god. Haide, capul meu. Uite acum. Bă. Eu fac 2 coroane pe acum Oh my god, nu cred că fac 2000, nu cred. Așa ceva nu se face. Măi. Aproape fac 2000. Nebunie. Apoi și când se închide filmarea. Ai berit pula. Deci,
să dați un like, că vedeți așa ceva, vedeți așa ceva foarte minunat. Și m-am rugat la Dumnezeu ca să-mi fac așa ceva. 3 coroane. De fapt, dacă vreți să știți, am făcut David. Da, știu. Și să dați like, oricum. Nu Paul contează vorbește, dacă eu mă joc. Știți? Da. Da, nu contează. Am făcut numai așa de... ca să glumesc. Ca să fiu și eu bun. Da, în fine, să dați like la acest episod, că frate mi face atâta nebunie. Bă, nu cred, faci 2000, ești nebun. Voi vedeți? Aproape 2000. Faci, bă, face buc. Nu cred așa ceva, bă! Bă, cât asta, bă, deci... Să închid episodul. Nu știu? Dar vreau să văd ce ai după 3 coroane. Păi a trecut 3 coroane. A, după 3 coroane. Da. Păi, Adică e o steluță. se poate așa ceva. Bă, dar ăsta se termină? Nu se termină niciun pic? Nu știu coaie. Bă, tu? Cred că...